Exercițiile sunt calibrate pentru 50 de minute. Deci aveți la dispoziție 50 de minute să realizați două pagini. Să rezolvați două pagini. Mai bine sau mai rău, asta vă spun domnul profesor sau doamna profesor, repite că ne va întâlni. Vă rog. Eu mă bucur că sunteți aici. În primul rând, voi, colegele mele, autoarele, numele meu este Nina Maria și sunt inspector general al Ministerului Educației, răspunde limba română. M-am bucurat când editura Nomina a tipărit această carte și m-am bucurat când am văzut pe copertă numele unor colegi admirabile, profesoare de excepție din București și din țară. Asta pe mine m-a liniștit, și anume faptul că o carte este semnată de un profesor de mare calitate înseamnă că voi, elevii, veți avea bucuria să învățați corect limba română. Garantez pentru acești autori, pentru că i-am cunoscut și în timpul inspecțiilor și colaborările diverse pe care le-am avut. Vreau să vă spun că acești colegi minunați sunt și cei care mă ajută deseori și la subiectele pentru Olimpiadă, deci pentru copiii capabili de performanță. Prin urmare, fiecare dintre cărțuliile